Constantin Stancu, președintele CS Mioveni, a declarat că în lot se vor produce și unele schimbări, însă totul depinde de analiza care va fi făcută. Stancu consideră că ar fi nevoie în lot de un atacant. Depinde și la ce vom renunța, pentru că o să avem niște discuții, am avut și o să avem niște discuții în continuare, că probabil că vom renunța la 2-3 jucători și atunci trebuie să aducem alții și ceea ce ne dorim foarte mult este un atacant. Am început demersurile să vedem ce se poate realiza. Chiar dacă parcursul în campionat a fost unul bun, Mioveniul are cele mai puține goluri înscrise din grupul echipelor fruntașe, doar 13.